La nou videoclip de FIFA Mobile. Ieri, după ce au dat-o cu doamna Perin, jucătorul bun, francezul, de 89, văd că avem noi pecuri. Dacă așa. Dar parcă nu s-ar merita așa bine. Ia să facem noi răpturici. Drumul spre îmbogățire noi. Fac. Dar motiv. Ce să facem? Jucăm contra ăsta. Sanci, Dybala, William, ăsta, Fellaini, Bonegra, Brozovic, mamă, ce echipă. Nu mai trebuie 4 elite să avem o echipă full elite. Și e de muncă. Fault. Nu se dă. Ce simplu. Faradu. Clasă-n. Gol. Au avut, cei de la ei au avut o idee bună cu atac modul. E mișto dacă câteodată te enervează. Nu e mereu așa bine. Și la început mi se părea ciudat, te trezeai deodată cu atac. Haide, Are echipă bună, dar jucăm și noi. Bine. Bonaventura. Offside. Mason. Ia. Mason. Fuck this shit. Haide, mă. Hai, Radule. Ștefan Radu. Bonaventura. Pentru care și m-aș prinde portarul. Goalkeeperul advers. Corner. Hai, Fernandez. Hai, Perin acolo. Foarte bun olandezul. Clasă. Mason. Modeste. Ce șut slab. Să începem. Șut. 4-0, rezultat bun. În opinia mea. Vedem și pe Dybala. Noi suntem amatori. Nu mă miram, n-au jucat deloc. Eu mă văd. Nu-s pe aici. Mama. Pe ce loc mai sunt? Pe același loc, bineînțeles.
Mai jucăm la tarmă. Îmi vine să râd la ce echipa din începător. L-are doar pe Modeste. Și un Silver. Oh, bar. Hai, bă, dă-l încolo de portar. N-are ce să mai facă. Ce simplu, foarte simplu. La ce jucători are... Nu o să facă cine știe ce în retur. Radule. Mă disperă Ștefan Radu. Câteodată. Ce bun e francezul. Special la șuturi de la distanță. Vedem și pe Sârna, capitanul nostru. Sârna cu dribbling. Mă, ce face Modestea acolo? Doamne, ce șut! Aoleu, ce încurcătură. Măcar am dat gol. Vreau să dau bună aventura, dar văd că stă în offside. Ce greșeală, mă, portarului. E portar de 50 ceva, nu mă miră. Ce frate, asta e cât de și stă pe banda lui. Oare mă și enervează. Bine, măcar că a dat gol. Unde-i mă cu Quaresma? Așa. Offside. Oleu. Stați, mă, nu offside, că acolo e bine. Mamă, ce bară. Ce bară. Yeah. Ce naiba jucătorii ăștia? Ce să facem noi cu tâmpenile astea? Ce să mai faci? Noi. Mă gândeam că ne dă și nouă niște token-uri, ne dă niște golzi. Dar pentru un începător e destul de bine. L-are pe Quaresma, Ribéry și pe clasă. Mamă, joacă de atâta timp. Și are o echipă așa slabă.
Dacă l-are pe clasă, joacă de ceva timp. Hai cu areș, mă. Ce șută! Haide. Deci, dai pasă. Se duce spre un jucător. Jucătorul nu o prinde, dar nu prinde altul. Adică el o lasă, adică aleargă doar ăla după el. Hai, Modeste. Ce naiba faci? Hai, bună aventură. Ce? Nu, mă enervează. Hai, Lovren. Hai, clasă, poate tu nu mă disperi. Hai. Dați-mă unul la poartă. Bine așa. Haide, hai. Ce n-ai? Cred că i-a dat fault. Fii patent că i-a dat fault. Ma. Ce slab am jucat azi. Ce puțin costă unii jucători. Eto, Paco Alcacer, Jovetic, Perisic. Gabbiadini. Cochi, mă, ce puțin costă cochi. Sule, Milner. Poate luăm pe Sure. Sule. Așa. Castro. Să-l iau pe Mirante. Are 31 de încolo. Cam atât pentru acest videoclip. La revedere!